Salut, bine v-am regăsit, seara de cripto, episodul 88, vorbim despre NFT-uri. Sunt sigur că ați auzit vehiculat în stânga și în dreapta în spațiu online acest cuvânt NFT și poate nu înțelegeți încă ce înseamnă. În acest video o să facem lucrurile atât de simplu încât toată lumea să înțeleagă ce este un NFT, dar mai mult de atât cum va revoluționa el acest spațiu online în care ne aflăm și mai mult cumpărăturile online și modul în care tranzacționăm între noi. Dar în acest video vă veți mai învăța și cum să vă faceți voi un propriu NFT, da, pe care să-l vindeți pe internet în doar câteva minute gratis. Nu o să vă coste nimic să faceți un NFT. Vom vorbi despre platforme de NFT, vom vorbi despre tokenuri de NFT, vom mai vorbi și despre Elon Musk, care a fost aproape să vândă un NFT pe o sumă exorbitantă. Am vorbit și despre Delia, care este aproape să pună un NFT pe piață. Dacă toate lucrurile astea vi se pare interesante, rămâneți aici deoarece va fi incendiar ca de fiecare dată. Ne întoarcem imediat. Bun, am revenit. Intrăm direct în subiect. Ce este un NFT? NFT înseamnă token non-fungibil. În economie, activele fungibile se referă la activele cu caracteristici identice ce sunt interschimbabile. Un exemplu ar fi banii. Puteți schimba o bancnotă de 10 lei cu două bancnote de 5 lei și vor avea aceeași valoare. Cu toate acestea, dacă ceva nu este fungibil, acest lucru înseamnă că are proprietăți unice. Deci, nu poate fi schimbat cu altceva. Ar putea fi o casă sau un tablou precum Mona Lisa, care este unic. Puteți face o fotografie a tabloului sau puteți cumpăra o copie, dar valoarea va sta întotdeauna în pictura originală. Deci, ce încearcă să facă aceste NFT-uri este să tokenizeze economia, să tokenizeze muzica, arta și multe alte lucruri, cum ar fi jocurile online. Cum se poate întâmpla treaba asta? Ei bine, dacă un artist vrea să facă un album, poate să-l facă într-un NFT și să îl vândă digital pe internet, iar tu, cel care îl cumperi, vei avea dreptul acelei melodii sau acelui tablou și va fi al tău personal, deoarece va fi criptat prin blockchain și vei avea o semnătură electronică. Toate bune și frumoase până aici, super, sper că ați înțeles, destul de simplu, cel puțin momentan. NFT-urile sunt active unice în lumea digitală care pot fi cumpărate și vândute ca orice altă proprietate, dar nu au nicio formă tangibilă, adică nu poți să pipăi chestia pe care o cumperi în mediul digital, acel NFT, nu poți să-l pipăi cum pipă eu acest portofel, da? Deci nu poți, deoarece el trăiește în mediul online. Jetoanele digitale pot fi considerate certificate de proprietate pentru active virtuale sau fizice. Deci, NFT-urile sunt certificate digitale de autenticitate. Cum funcționează aceste NFT-uri? Operele de artă tradiționale, cum ar fi picturile, sunt valoroase deoarece sunt unice, dar fișierele digitale pot fi duplicate cu ușurință și la nesfârșit. Cu NFT-urile, opera de artă poate fi tokenizată pentru a crea un certificat digital de proprietate care poate fi cumpărat și vândut. Tu, la rândul tău, când vrei să cumperi artă digitală, când vrei să poate să cumperi un album de la un artist, îl poți revinde la rândul tău pe o anumită sumă de bani pe care tu o stabilești. Dar de menționat că în momentul în care revinzi ceva, artistul va primi o cotă parte din vânzarea respectivă. Deci artistul de fiecare dată când se va revinde acel album sau acea poză, întotdeauna va primi o cotă parte din vânzarea respectivă pe care o poate seta el la început când face vânzarea, 5%, 10%. Până aici cred că este totul clar. La fel, în cazul criptomonelor există o înregistrare despre cine deține certificatul digital într-un registru comun cunoscut sub numele de blockchain. Înregistrările nu pot fi falsificate deoarece registrul este susținut, protejat de mii de computere din întreaga lume. Este o problemă asta, este o problemă că aceste NFT-uri se creează pe Ethereum, deoarece Ethereum are probleme de scalabilitate, având în vedere că Ethereum 2.0 nu este încă online, da, încă nu merge, are probleme de partea de scalabilitate și are probleme de partea de fee-uri prin gas. Gasul este destul de scump. Pentru a crea un NFT poți să dai 50, 60, 70, 80, chiar peste $100 numai ca să se înregistreze tranzacția în blockchain, ceea ce este destul de incomod, aș zice, pentru multe persoane
persoane, dar o să vă arăt în acest video cum puteți face să-l faceți totuși gratis și care este diferența între cele două. NFT-urile pot conține contracte inteligente care aduc artistului, spre exemplu, o cotă parte a oricărei vânzări viitoare a simbolului. Deci, cum vă ziceam, artistul întotdeauna va primi o cotă parte din revânzare. Ce împiedică pe oameni să copieze NFT-urile? Din nou, o altă parte negativă este că oricine poate să copieze acea poză, fie melodia respectivă, și răspunsul este nimic. Nu îi poate împiedica nimic, numai că nu au acea copie digitală, da? Nu au acel certificat digital prin care să zică că este autentic acea lucrare pe care ei o au. Deci, poate să o copieze, cum poți să te duci și tu să copiezi Mona Lisa, dacă sunt poze peste tot, numai că copia în mare parte nu are valoare. Și răspunsul este nimic. Milioane de oameni au văzut lucrarea lui Beeple și vorbim imediat despre asta, un JPEG care s-a vândut cu 69 de milioane de dolari și imaginea a fost copiată și distribuită de nenumărate ori. Hai să o vedem. Cum arată această lucrare? Deci acesta este un NFT, acesta de aici pe care îl vedeți în imagine, care a fost vândut cu suma de 69,3 milioane de dolari, cu tot cu fiuri. Demență, nu? Deci cineva a plătit pentru această lucrare pe care o vedeți aici 69 de milioane de dolari. Da, trăim vremuri foarte interesante și cred eu că Ethereum este în mare parte acel killer pentru Amazon. Cred că majoritatea tranzacțiilor în următorii 5-10 ani vor fi făcute prin aceste NFT-uri pe platforma Ethereum într-un mod destul de centralizat. Dar încă nu suntem acolo, încă suntem destul la început. Dacă vezi acest video, ești în fața multora din acest spațiu. Bun, hai să continuăm. Deci aceasta este, da, acesta este opera de artă, 69 de milioane. Ce ne mai ce în acest articol, ca să închem cu el? În multe cazuri, artistul păstrează chiar și drepturile de autor asupra operei, astfel încât să poată continua să producă și să vândă copii. Dar cumpărătorul NFT-ului deține un simbol certificat digital de care vă vorbeam mai devreme, care dovedește că deține lucrarea originală. Unii oameni compară NFT-ul cu achiziționarea unei cărți care are autograful scriitorului. Pentru cei care preferă conținutul video o explicație complexă, aveți acest video, oricum o să las link-ul în descriere. Muzica Adele vine și cu un NFT, foarte, foarte tare treaba asta. Dacă vă întrebați cum se poate ajunge ca un cântec sau un videoclip să ajungă să valoreze foarte mulți bani, deși este doar un fișier salvat în calculator, răspunsul este simplu: persoana care plătește suma deține drepturile asupra acelei opere de artă, asupra originalului, cu o semnătură unică oferită de artist, un fel de autograf sau semnătură digitală ce nu poate fi copiată. Artistul își poate păstra însă dreptul de a emite din nou un NFT pentru acea piesă, operă cu altă semnătură digitală. Delia va lansa pe 22 martie piesa Rachetă cu un NFT. Rămâne de văzut că va ajunge să valoreze. Dacă sunteți pe Instagram, puteți să vedeți, să mergeți la Delia, să vedeți că zice aici Delia, primul artist muzical din România care lansează un NFT. Foarte tare, ținem un ochi pe treaba asta. Apropo, dacă sunteți pe Instagram, da, puteți să-mi dați și mie un follow dacă vreți, mă găsiți aici, CryptoRo 1. Vă apreciez pe toți. Dacă vă place totuși acest video, aș aprecia mult dacă ați lăsa un subscribe și un like la acest video, deoarece așa puteți ajuta acest canal să crească. Suntem aproape de 10.000 de subscriberi. Vă iubesc și vă mulțumesc tuturor pentru faptul că faceți parte din această comunitate dementă și frumoasă din România. Bun. Deci un like la acest video, bine, și la acesta, dar la acesta la care vă uitați acum. Bun, despre ce mai vorbim? Poate despre Elon Musk, nu? Mergem să vedem dacă și Elon Musk mai face ceva sau nu. Apropo, Elon Musk și el a vrut să vândă, da, pe Twitter, vedem pe Elon Musk zice I'm selling this song about NFTs as an NFT. Vând acest cântec despre NFT-uri ca un NFT și o să vă dau un play să vedeți cum este. Hai să vedem. Așa sună, ia uzi. Deci pe ăsta al vrut să-l vândă
Da, și a primit câteva milioane de dolari ca să-l vândă, dar a zis că totuși mă răzgândesc și nu vreau să-l vând. O să dau pas de data asta, a zis Elon Musk. Dacă sunteți pe Twitter, îmi puteți da ce? Puteți da follow. Dacă sunteți pe Twitter, CryptoRo1 mă găsiți, CryptoRo1 pe Twitter, mă vedeți aici, da, CryptoRo1, mai postez, câteodată mai postez. Bun, și deci și Elon Musk e implicat destul de mult în spațiul ăsta de NFT-uri. Ce mai discutăm? Despre top NFT-uri pe partea de tokenuri. Ce platforme avem? Avem Theta, da, acest Theta pe care știm că este destul de mare în spațiul de criptomonede. Avem Chiliz, avem Engine Coin, avem Decentralized, Flow, Wax, My Neighbor Alice, care este destul de la modă în zilele astea, Chromia, Ecomi, The Sandbox, pe care și eu îl dețin. Apropo, dețin o parte mică, undeva la 2-3% din portofoliu în partea asta de NFT-uri, doar ce consider că o să fie o bulă imensă la un moment dat pe partea asta de tokenuri. Dar în această bulă va ieși ceva destul de interesant în următorii 5 ani, dar la început, ca orice tehnologie care vrea să inoveze, o să aibă o bulă, cel puțin pe partea asta de tokenuri. Așa că aveți grijă în ce investiți, da? Dacă vreți să investiți totuși pe termen lung, cred că primele 5-10 ar fi bune. Mai am o poziție eu și în Terra Virtua Collect. Bun, cam astea sunt tokenurile, le puteți găsi și voi, oricum o să las link în descriere și pentru treaba asta. Pe partea de NFT-uri pe CoinMarketCap puteți vedea care sunt monedele care, uitați câte sunt, adică sunt foarte multe, din toate monedele astea nu or să rămână prea multe după următoarea bulă, da? Așa că aveți grijă în ce investiți, deoarece sunt într-o bulă toată această parte de NFT-uri, de monede, nu tehnologia, da? Monedele, prețul monedelor, care este diferit în mare parte. Bun, puteți să intrați și pe Chiliz, să vedeți cum arată și site-ul, e interesant deoarece are multe parteneriate cu echipele de fotbal. Și puteți poate să cumpărați și bilete prin tokenul de la Chiliz și autografe de la jucători și multe alte lucruri. Din nou, în viitor, economia va fi una tokenizată, deoarece ne îndreptăm spre acel lucru în care vom fi undeva la 8, 9, 10 miliarde de persoane pe această planetă și nu putem altfel decât să avem o economie bazată pe aceste tokenuri, o economie tokenizată, o economie sharing, deoarece pământul pe care ne aflăm este destul de limitat. Nu o să mai poți să construiești atât de multe lucruri în viitor. Prețul pământului o să fie oricum destul de mare, dar acesta o să fie și el tokenizat. O să poți să cumperi doar porțiuni dintr-un pământ sau dintr-o clădire tare, nu? O să poți să cumperi prin aceste tokenuri, poate, nu știu, 10% dintr-o clădire, 5% dintr-o clădire sau mașina o poți tokeniza. Dacă ai o Tesla, o poți tokeniza în așa fel încât să-ți vină venit pasiv, ca Tesla să se conducă singură, da? Și să conducă alte persoane prin oraș și ție să-ți vine venit pasiv, deoarece tehnologia asta va face. Ne va ajuta pe noi să avem un venit pasiv, deoarece în viitor vor fi din ce în ce mai puține joburi, deoarece tehnologia le taie cam pe toate și ca să supraviețuim trebuie să trăim de pe urma tehnologiei. Da, viitorul este aici, probabil în următorii 5-10 ani vom vedea foarte multe lucruri interesante și mai ales scala lui Kardashev. Dacă nu știți cine este Kardashev, dați un search pe Google, deoarece ne îndreptăm spre tip 1 de civilizație. Deci tip 1, în momentul suntem tip 0 și ne îndreptăm până în 2100, a zis Kardashev că ar trebui ca societatea asta umană, ca planeta asta să ajungă tip 1. Tip 1. Ce înseamnă treaba asta? Înseamnă că să avem o monedă universală, o să avem o economie universală, nu o să mai folosim cărbune, nu o să mai folosim petrol, gen resurse naturale, o să folosim resurse regenerabile și atunci putem spune că ajungem aproape de un tip 1 de civilizație. Vorbeam și despre asta în 2018, pentru cine nu știe, intrați la mine pe YouTube, am și un video special pe partea asta cu scala lui Kardashev. Interesant, nu? Interesant. Bun, acolo merg lucrurile. Asta este lumea în care trăim, ar trebui să știți deja că acolo se duc, deoarece dacă știți, vă puteți poziționa în așa fel încât să faceți bani, fie printr-un job în acest spațiu, fie prin investiții în spațiul respectiv. Tehnologia evoluează constant. Bun. Am vorbit și despre partea asta cu tokenurile, le puteți găsi pe toate, dețin doar Sand momentan, am deținut și Theta o perioadă, am vândut-o, dar o să vreau să reintru cu o scădere 60, 70, 80%, care probabil va veni la un moment dat, deoarece
bear marketul nu este atât de departe. Dacă se strâng 1000 de like-uri la acest video și vă mulțumesc din suflet pentru like-uri, o să postez următorul video care va fi despre top 5 sau 10 monede pe care eu le voi acumula în următorul bear market. Interesant, nu? Interesant. Bun, din nou, aș aprecia dacă lăsați un like la acest video, acest studiu informații de calitate, zic eu. Bun, deci am vorbit de partea de NFT-uri, le puteți găsi, las un link în descriere, am vorbit și despre Chiliz, le închidem pe astea. Ce mai facem? Care sunt platformele pe care voi puteți crea aceste NFT-uri? Hai să începem. Primul este Mintable. De ce Mintable? Primul, deoarece aici, pe această platformă, puteți crea NFT-uri gratis, fără niciun fee pe partea de Ethereum pe gas și imediat vorbim că sunt fee-uri destul de mari. Adică să creezi un NFT ar trebui să plătești undeva la 70, 80, 90, chiar $100, poate și 40-50, depinde cât de mari sunt fee-urile pe Ethereum, dar pentru acest exemplu o să vă arăt cum este să creezi un NFT gratis și pentru începători începeți așa, da? Nu trebuie să dați bani, începeți pe partea asta. Bun, deci primul este mintable.app, apoi avem Rarible, da, pe care le vedem aici, oricum o să vă las linkurile în descriere. Avem OpenSea, care este unul dintre cele mai mari platforme de NFT-uri, zice aici de largest NFT market. Mai avem Nifty Gateway, arată frumos, Odessa, Japan's Dad, bun. Mai avem Sandbox-ul, care are și monedă, Sand, da, Sandbox-ul, mai mult pentru gaming. Mai avem Super Rare, Collect Super Rare Digital Artwork, e mai mult pentru artă. Avem NBA Top Shot, care e mai mult pentru partea de NBA și sports și cam atât. Cam astea sunt platformele principale, sigur sunt mult mai multe. Dar cum creați voi un NFT? Prima dată trebuie să aveți un portofel de tipul MetaMask pentru a face tranzacții pe Ethereum. Și vă ziceam că asta trebuie să faceți, da? Aceste NFT-uri se bazează pe platforma Ethereum și nu este chiar atât de bine. De ce? Ethereum are foarte multe probleme de scalare, adică scalează destul de greu. Nu cred că a fost o idee bună să se facă pe Ethereum, dar poate în viitor vor rezolva problema cu Ethereum 2.0 și fee-urile vor fi atât de mici încât acest spațiu să bubuie. Momentan încă suntem foarte la început, dar cred eu că în următorii 50 ani acest spațiu va bubui, când lucrurile vor fi atât de simple și toată lumea le va înțelege și nu o să trebuie să plătești nimic aproape, poate câțiva cenți pentru a face un NFT, dar încă nu suntem acolo. Dar aveți nevoie de un portofel de browser pe care îl vedeți aici, MetaMask, intrați pe el. Și după ce scrieți MetaMask pe Google o să vă ducă aici, da? Dați pe primul link și dați download now și o să vă apară în browser. Faceți cont, ar trebui deja să știți cum să faceți cont. Bun, deci ăsta e primul pas. Apoi mergeți înapoi pe Mintable, da? O să las oricum linkul în descriere. Și aici ce trebuie să faceți? Trebuie să conectați acest MetaMask la Mintable, dar înainte trebuie să vă faceți și aici cont și ar trebui să vă faceți, să știți deja cum să faceți un cont. E super simplu, vă puneți numele, e-mail-ul, dați conform la e-mail și gata, ați intrat pe Mintable. După, o să aveți aici o nulam, că deja sunt conectat la MetaMask, o să aveți aici, în loc de Vote și DAO, o să aveți Connect. Dați Connect pe el, vă conectați la MetaMask și gata, sunteți pregătiți să creați un NFT. Cum faceți asta? Aveți aici Mint an Item, hai să dăm un zoom. Vedem că l-avem pe Captain America, $100 starting bid. Bun, deci cum facem? Mint an Item, hai să vedem. Și aici ai două opțiuni, Create New sau The NFT is already in my wallet. Noi mergem pe Create New, doar ce vrem să facem unul nou. Bun, și aici două modalități, no transaction fee, completely free, adică e gratis, da, 100% și mergeți pe partea asta, mai ales pentru început, nu e nevoie să dați bani, poate dacă aveți ceva care credeți că se vinde. Bun, mergeți pe partea asta, care e faza? Dacă mergeți pe partea de free, acest NFT va trăi doar în spațiul ăsta pe Mintable, în partea gratis a site-ului, va fi pus în blockchain numai în momentul în care cineva ți-l va cumpăra. Dacă faci pe partea de advance și plătești gas fee și imediat vă arăt și cât ar costa, aici o să se ducă direct în blockchain și o să aveți șanse mai mari să îl vindeți, dar asta este o altă discuție. Bun, hai să mergem pe partea de gratis prima dată. Și ce facem aici? Listing title. Păi hai să punem ceva. Moon, Baby, Moet, Buffett, Crypto, Ro. Bun, asta e titlul, listing subtitle, Buffett no coiner. Coiner.
Ok? Cam atât, da? Și aici, artă ce e? Artă collectible game ID. Hai să punem că este collectible pentru acest exemplu. Și aici ce trebuie să faci? Îți dă un upload, dai click pe el, frumos, și aici hai să căutăm ce vreau eu să pun. Un GIF foarte tare, dar vreau să-l pun. Mulțumiri lui Alex CRM că el l-a făcut. Hai să vedem. Moon Baby Moet Buffett. Bun, deci ăsta vreau să-l pun. Ăsta e gif-ul pe care vreau să-l pun. Tare, nu? Ia uite-l, bam, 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 bam. Și vine și Moetul din spate. Deci dau una lui Buffett de se duce în bălării. Și vine și Moetul din spate și eu pe o rachetuță. Bun, asta este preview-ul. Poți să pui un preview care să nu fie chiar GIF-ul, da, să-l vadă toată lumea. Dar din nou pentru acest exemplu punem la fel, încă o dată aici la Add Images, punem același lucru, Moon Baby Moetu, dacă îl găsim. Încă o dată, prea multe chestii pe aici, prea multe. Pe Moon Baby Moe Buffett, bun, ce pui de 2 ori, frumos. Și aici ce mai zici? Item description, crypto ro YouTube, da, YouTube, nu cred că am scris eu bine. Bun, CryptoRo YouTube channel, NFT. Bun, CryptoRo YouTube channel NFT. Bun, și aici ai posibilitatea să dai transfer copyright when purchased sau nu. Pentru acest caz nu. Vreau copyright-ul să fie al meu, da? Totuși. Price and types. Și mai trebuie să pui prețul. Fie fix și pui 20. Când cineva îți dă $20, gata. S-a terminat. La revedere, ți l-a cumpărat, fie e auction, adică vine lumea și licitează, licitație în mare parte, da? Deci licitație pe care poți să încep de la $5, deci cineva $5, poate să dea $6 următorul, $7 și tot așa. Auction with buy now. Ce înseamnă treaba asta? Înseamnă că ai totuși licitație, da? Poți să începi licitația, să începem licitația de la 10, dar dacă cineva dă $150, de exemplu, poți să-l cumpere direct, da? Bun. Și aici poți să pui pentru cât e durata, 7 zile, 3 zile și tot așa, punem 7 zile pentru acest caz și cam atât. Cam atât, da? Cam atât trebuie să faci. Și ce faci mai departe? Îi dai list now. Hai să vedem dacă merge. Din nou, aici ce zice? Transaction alert, alertă de tranzacție. Trebuie să semnezi, da? Prin MetaMask, că vorbeam mai devreme de MetaMask. Și dăm proceed. Aici trebuie doar să semnezi. Bam, îi dai proceed. Ți apare MetaMask-ul aici. Sper că se vede. Da, ți apare MetaMask-ul aici. Frumos. Și zice că trebuie să semnăm. Semnăm, frumos. Și gata. Felicitări, ai făcut acest NFT și apare frumos aici, da? Bam, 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 bam. Frumos, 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 frumos. Bun. Deci, Moon Baby Moet, Buffett CryptoRo listed for sale successfully, share it around to increase your chances. Bun, și acum puteți să vedem acest item. Uite-l, Moon Baby Moet Buffett și o să lași link în descriere dacă vreți. Starting bid începe de la $10, da? $10 în acest moment. Ce este interesant, cel care ți-l va cumpăra va plăti acel fee de minare. Hai să mergem să încercăm să facem unul. Da, hai să mergem să facem unul din nou. Îi dăm lui ăsta un copy aici și un paste aici în această zonă. Da, bun. Și apoi hai să încercăm să mai facem încă unul. Unde eram? Aici. Bun, începem, facem unul de data asta, îl facem pe partea cu bani, da, aici. Nu mai dăm easy, dăm la bani. Bun. Și aici includes all features, cum ar veni, da, aici ai toate în modul tradițional. Și hai să vedem cum ar arăta. Mint in mintable store, only mint my token. În mare parte, create a print screen, ok. Îi dăm only mint my token, token name, Moon Baby Moet, oricum nu o să-l listăm, x666, e666, da, din nou punem o poză, Moon Baby, hai să-l vedem, Buffett, o dată și a doua oară, da, să vedem cât ar costa dacă e să-l faci unul pe bune, da, care să intre direct în blockchain, cât ar costa, cât ți-ar lua fiurile. Bun, Moon Baby Moet, îl punem pe ăsta al doilea, nu ne interesează exact, Enter for Data, nu ne interesează aici nimic și îi dăm List Item, de fapt, cred că n-am pus aici, e Collectible, bun, e Collectible și aici Token Address, da, îți dă Token Address și Token ID, bun, dai List This Item și aici o să zică că ai nevoie de o tranzacție pe blockchain, îi dăm Proceed și o să ne apară din nou, da, zona asta de aici.
Și o să ne zică că fiul este $57, nu știu dacă se vede, dar e $57, da? Deci fiul este $57 ca să poți să-l pui pe, și nu am $57, după cum vedeți, pe MetaMask. Deci $57 ca să doar ți-l listeze. Deci înțelegeți care este problema fundamentală momentan. Orice gasul este destul de mare. Până în Ethereum nu rezolvă problema cu gasul. E destul de greu ca acest spațiu de NFT să prindă conturi. Îi dăm reject că nu ne interesează. Dar așa merge, da? Cam așa merge treaba. Cam atât pentru acest video. Din nou, aș aprecia dacă lăsați un like, un share, un subscribe la acest video, deoarece foarte multă lume trebuie să înțeleagă cum se face un NFT la modul simplu și puteți voi face treaba asta, v-am explicat mai devreme, ce înseamnă un NFT și de ce va revoluționa acest spațiu online. Bun, cam atât pentru mine. Hai totuși să vedem și ce mai face Bitcoin-ul, 57.400. Bun, pe Bitcoin câteva chestii interesante. Am avut o cădere în această dimineață care a atins ce? A atins direct 21 moving average. Frumos, nu știu dacă se vede. Cred că se vede suficient, da, suficient. Am atins 21 moving average aici, undeva la 55.193 în zona asta și am atins de asta de 2 ori aici. Atâta timp cât prețul rămâne peste zona asta de 55.193, încă este ok și nu pun mare preț pe ce se întâmplă în weekend. De reținut pe Bitcoin este că probabil în următoarele 2-3 luni vom testa această zonă la 21 EMA pe care o vedem în acest moment la 37.276. Deci, probabil în următoarele 3 luni, țineți un ochi, în acest moment este la 37.000, săptămâna viitoare va fi undeva la 41.000. Este, cred că, momentul, în următoarele 2-3 luni, ca Bitcoin să testeze zona asta de aici și va fi unul dintre cele mai importante teste pe care Bitcoin le-a făcut în ultimele 6 luni. Deoarece dacă pierde zona asta, vom intra probabil într-un bear market. Un alt lucru interesant, PyCycle încă n-a făcut cross, da? Putem să vedem aici, hai să închidem EMA-urile rapid. PyCycle-ul nu a făcut cross, încă suntem în bull market, stați fără grijă, dar riscul întotdeauna trebuie să fie asumat și aveți grijă ce cumpărați, deoarece riscul este din ce în ce mai mare și bear marketul va veni. Bun, încă un lucru, semi-futures, care a închis la 58.975 vineri și va deschide astăzi. Vedem interesant dacă avem un gap sau nu între cele două. Momentan pare un mic gap, dar de ținut un ochi și pe treaba asta, deschide în seara asta CME Futures. Cam atât pentru mine. Dacă v-a plăcut acest video, lăsați un like și ne auzim data viitoare. Seară faină!